Ne așteaptă acolo familiile care ne vor prelua, pentru că noi vom petrece o noapte la ei acasă, de România. De fapt, doamna e bunica noastră. E o lecție foarte frumoasă, experiența asta, și ne reîntoarce la copilărie. Ne pregătește acum caldă pe loc. Tot turismul pe această insulă este controlat de oamenii în vârstă. Dați mireasă, ziua bună! Dansăm ora! Pacea mama! Bună dimineața! Salutare tuturor! Din Puno, nu din Cusco, am părăsit ieri capitala incașilor și am ajuns într-un alt oraș frumos din Peru, poarta de intrare către o lume fascinantă, lumea triburilor care trăiesc pe insulele de pe lacul Titicaca. Și acolo vom merge și noi în dimineața asta. E de vreme, că așa se pleacă în tururi, bineînțeles, abia răsare soarele. Dar noi am venit din Cusco până aici cu un autocar, ne-a luat undeva la 7 ore și jumătate să ajungem. A fost foarte odihnitor, mi-a plăcut. Excelente, recomandăm această companie, Transela se numește, am plătit $16 de persoană și chiar am râs că reprezintă varianta Emirates a autocarelor peruane. Bine, și nu numai. În principiu am văzut că majoritatea sunt așa, au paturi, nu scaune în interior. Am ajuns aseară, am fost turiști pentru câteva ore pe străzile orașului Puno și ne pregătim acum să mergem într-un tur de 2 zile și o noapte pe lacul Titicaca. O să vizităm 3 insule, oameni, triburi. Fie inedită experiența asta, o să ne scoată puțin din zona de confort. Zic eu că vine un vlog epic. Haideți cu noi! Va fi o călătorie foarte interesantă de 2 zile. Practic plecăm în dimineața asta și ne întoarcem mâine seară, dormim la o familie acasă. Iar acum am ajuns în port, ca peste tot se vând aici pălării, tot felul de suveniruri. Rețineți, cel mai mare lac navigabil din lume, situat la 3800 de metri altitudine, care găzduiește peste 40 de insule, unde evident trăiesc oameni. Foarte frumos arată împrejurimile. Am urcat în barcă, iar până să plecăm avem parte de un spectacol. Valles, ríos y montañas, la América Latina es un misterio. De pueblos y valles, ríos y montañas, América Latina es un misterio. La América Latina es un enigma, eso. Los pueblos cansados y están que tanta miseria y dolor. Mozo Pacha, Pachamama, Pachamama. Desde los Andes al papacho que labra en la tierra y al indio que forma su historia. Los pueblos cansados ya están de tanta miseria y dolor. Mozo Pacha, Pachamama. Los pueblos cansados ya están de tanta miseria y dolor. Mozo Pacha, Pachamama. Nu doar că am descoperit orașul Puno la pas, dar am profitat și de ofertele de Black Friday. Am făcut câteva cumpărături online, începând de la gadgeturi, produse cosmetice și noi aventuri pe care le vom anunța pe canal. Însă, orice călătorie presupune și achiziția biletelor de avion, iar un instrument nelipsit este VPN-ul. Și cum știți deja, alegerea noastră este Surfshark. Cum funcționează mai exact? Ne ajută să comparăm prețurile biletelor de avion din mai multe țări, pentru că ele diferă în funcție de puterea de cumpărare.
Pe lângă asta ne oferă intimitate maximă atunci când navigăm pe internet. Avem acces și la întreaga bază de date Netflix. Aplicația Surfshark este user-friendly și are un design minimalist, iar cu un singur cont ne putem conecta de pe mai multe device-uri. În plus, ne creează o nouă identitate online și un e-mail pentru a ne ajuta să ne păstrăm identitatea privată și să ne protejăm adresa de e-mail de spamuri și brocării de date. Avem și o veste bună pentru voi. Codul Chiperii vă poate aduce o ofertă exclusivă de Black Friday și până la 6 luni gratuite de abonament. Lăsăm linkul în descriere. Titicaca este cel mai mare lac navigabil din lume. Situat la peste 3800 de metri altitudine, mai este numit și locul de naștere al incașilor sau locul de naștere al soarelui. Mitologia incașă spune că primul rege incaș Manco Capac s-a născut aici pe lac. Zeii i-au creat mai târziu o soție și au început astfel un trib care mai târziu a înflorit și s-a transformat în Imperiul Incaș. De la comunitățile locale aflăm că lacul Titicaca are forma unei puma, în timp ce vânează un iepure. Astfel, numele provine de la cuvântul Titicaca, care înseamnă stânca pumei în limba aimara, o limbă indigenă locală, a treia cea mai vorbită limbă din Peru. Titicaca se împarte între Bolivia și Peru. Are o suprafață totală de 8370 de kilometri pătrați, se întinde pe o distanță de 190 de kilometri, lățimea în punctul său cel mai lat măsoară aproximativ 80 de kilometri, adâncimea medie este de 107 metri, iar cea maximă de 280 de metri. Și am ajuns pe Amantani, a doua cea mai mare insulă de pe lacul Titicaca. Ne așteaptă acolo familiile care ne vor prelua, pentru că noi vom petrece o noapte la ei acasă, nu la hotel, nu la Airbnb. Și sunt îmbrăcați în haine tradiționale, atât bărbații cât și femeile. Va fi o experiență pe cinste, abia o aștept, adică autentică. A fost o plimbare cât se poate de lină, de regulă valurile sunt cam mari aici, mai ales în lunile de iarnă la ei, adică undeva prin iunie-iulie și ating aproximativ 2 metri pentru că vântul este foarte puternic. Dar pentru noi a fost foarte lin, plăcut, am văzut multe păsări, pești, unii au dormit, da, foarte drăguț arată. Îmi place insula asta, vorba lui Ion, ne-a amintit de Grecia. E însorit și bate vântul puțin. E călduț oricum. E cald, da, mă așteptam oricum noaptea aici, e foarte frig. Ziua e cald, în mare parte e senin, dar noaptea o să înghețăm. Oricum, e o insulă destul de dezvoltată, se construiește mult, în special spații de cazare, din câte am văzut. Am emoții cu privire la familia la care o să stăm acasă. Incredibil, deci vă dați seama că turismul a resuscitat viața de aici, le-a dat o nouă ocupație, nu știu neapărat dacă un nou sens, dar ei în fiecare zi vin aici și primesc turiștii. Wow! Ion a spus că ale lor costume seamănă cu cele din Maramureș. Fustele sunt negre, iar pe cap au un șal, să spunem așa, care le protejează de soare. Oricum, interesantă apariție și frumoasă primire. Un mod autentic și frumos de a primi oaspeții. Sunt mai multe familii care așteaptă aici și noi o să fim distribuiți, văd ca un caiet în care scriu exact cine din grupul acesta se duce la familia X, Y, Z și așa mai departe. Deci nu o să stăm toți în același loc. Au venit și cu obiectul muncii, cu fuiorul aici. Un detaliu pe care sper că l-ați observat e părul negru. Toți oamenii din Peru, în vârstă, au părul negru, deci nu văd un fir alb la ei. Se vopsesc. Nu cred că se vopsesc. Și acum suntem distribuiți. Francisca, Francisca. This is our mama. Sí. Okay. Francisca. Hola. Eu nu. Sí, gracias. De fapt, doamna e bunica noastră, e foarte în vârstă. Și dacă lacul este situat la 3800 de metri altitudine, noi mai urcăm câteva sute de metri până în sat. Oricum, în mare parte ei se ocupă aici cu agricultura, cultivă cartofi, quinoa, cereale, porumb, pescuiesc, bineînțeles, și cresc oi. Doamna e cea mai în vârstă dintre toate cele care au venit în port și e prima. Are cea mai mare viteză. Și avem vreo 5 minute de când tot mergem și nu mai ajungem la căsuța noastră. Apropo, este ora 2 fără 20. Dar am ajuns pe ulița principală.
Hai! Hola! Hola! Vedem copii care vin de la școală, sunt îmbrăcați în uniforme. Nu uitați că suntem pe o insulă de pe lacul Titicaca, izolată oarecum de Puno. Credeam că toți tinerii, respectiv familiile cu copii, au plecat de aici, în oraș, pentru o viață mai bună. Dar se pare că nu, e o viață frumoasă, liniștită, da. Bunicuța noastră e rapidă, sprintenă. Trecem printr-un magazin. Sí, gracias. E înstărită familia încât are magazin. Hola, buenas tardes. Gracias. Gracias, Andreea. De România. Buenas tardes, bienvenido. Ionuț. Haideți că am ajuns din nou. Peisajul este minunat. Ar trebui să se vadă undeva în zare Bolivia. Casele sunt destul de apropiate între ele. Aici e chiuveta, undeva jos e toaleta. Haideți să vă arătăm camera. Oh, arată bine! Nu mă așteptam, sincer. E basic, dar Hotel basic. extraordinar. Adică stăm la oameni acasă, eu îmi imaginam că o să fie ca Nuros, că o să dormim cu ei, adică experiența... Nu m-ar fi deranjat. Nu, n-ar fi deranjat clar, dar arată foarte bine. Yay! Super experiență! Like pentru Andreea, pentru că ea a ales experiența, i-am venit pentru ea. Interes, dar îmi place. Da. M-a surprins din nou. Am citit destul de mult despre Titicaca și am tras concluzia că ni se potrivește mai mult varianta asta decât să fi venit printr-un Airbnb. Ar fi fost mai multă bătaie de cap și cred eu că experiența e una cât se poate de frumoasă, de autentică, presărată, desigur cu multe aspecte comerciale. Noi românii apreciem atunci când vin turiștii străini în Maramureș, în Bucovina și îmbrăcăm în haine tradiționale. Cam aceeași experiență e și aici. Luăm contact puțin de tot cu tot ce înseamnă cultura aceasta a oamenilor care trăiesc pe lacul Titicaca. Izolați. Izolați, da. Te place? Yay! Bun venit în Titicaca. Avem prize, putem să ne încărcăm device-urile, să ne uităm la Netflix diseară, ne venim cu câte un rucsac fiecare, avem semnal la telefon și avem Wi-Fi doar în piața centrală a satului. Nu știu, cred că familiile încă nu au. Vă spuneam că m-am documentat destul de mult cu privire la tot ce înseamnă Titicaca, experiența în sine și noi am ales o agenție care avea cea mai bună notă pe TripAdvisor, se numește Odyssey Planet și din punctul nostru de vedere n-am dat greș. Am fost atenționați că nu avem apă caldă, dar văd că aici au un boiler cu panou solar, deci unele familii, da, au. Mergem la vecini să facem un duș. Dar auzi că ne încălzesc apă dacă avem nevoie să facem baie sau să ne spălăm pe cap și așa mai departe. Am avut așa mari emoții în privința toaletei și am nimerit așa de bine, adică e o baie absolut normală cu duș. Vedem aici toaleta, nu pot să deschid ușa mai tare, trebuie să intru. Aici jos locuiește familia și noi stăm undeva sus, în două camere pentru turiști. Mergem acum să luăm prânzul, pentru că ne-au așteptat cu masa pusă. O, în bucătărie chiar, ce drăguț!
Chiar că ne amintește de bunica. Într-adevăr, e o lecție foarte frumoasă experiența asta și ne reîntoarce la copilărie, la esență, la unele lucruri pe care le-am uitat. Muchas gracias! Wow! Oamenii de pe această insulă nu prea consumă carne, cei mai mulți dintre ei sunt vegetariani pentru că e destul de complicat să crească animale. Înțeleg că au în medie cam 10-15 oi de familie. Legumele sunt baza, iar noi acum o să mâncăm o supă de legume. Înțeleg că e din quinoa, în principal. E cea mai importantă sursă de proteine pentru ei. Are cartofi, morcov, ce bine arată. Quinoa. Sí, muchas gracias. Sirvan, sí. Gracias. Foarte bună. Excelentă. Muchas gracias. A visitar muy bien, hablando español. No hablan. No habla. Quechua. Nosotros quechua. Quechua, hablamos, ajá, y poco entendemos español. Español un poquito, sí. Y gracias y sirvan. Gracias. Da, deci oamenii de aici nu prea vorbesc limba spaniolă decât foarte rar și în general doar cei care interacționează cu turiștii. Limba de bază este quechua. Supa asta este demențială, e una dintre cele mai bune mâncate vreodată. Dacă nici bunica nu știe... Exact. Cine face ciorbe mai bune dacă nu bunica? Excelentă. Ce experiență frumoasă. Avem și pâine aici. Poftă bună. Poftă mare. Ion, sigur, ești în rai aici. La felul 2 o să avem brânză prăjită. Ne-o pregătește acum, caldă, pe loc. E curată bucătăria, să știți. Au o plită aici, unde fac focul, gătesc. Cocina. Cocina, si, tradițional. Sí, ahí está caliente. Oh, aici este apă fierbinte, aici este supa. Quinoa. Quinoa, si. Aceasta e brânza pe care o prăjește bunica acolo în Tigaia. Am filmat-o și în piața din Cusco, în San Pedro. Ion, ar trebui să-i cântăm bunica bate toba, bunica bate tare, bunica bate toba, cu măciuga ca să mă... Trebuia să ne întâlnim cu bunica în Republica Moldova. Atenție, da. Da, din păcate n-a vrut. Exact, n-a vrut să apară în vlogul nostru, așadar am găsit-o pe bunica din Titicaca, Peru. ¿Qué es eso? Uca. Uca. Ah, ok. Todo sin amantanin. Hasta tomate aquí. Ah, ok. Sí, una chiquita. ¿Cómo se dice? Felul 2 se prezintă astfel, cartof, acesta e porumb. Ei cultivă aici o specie de morcov care arată de felul ăsta. Și astea sunt frunzele acestui... Si, gracias! Sunt frunzele acestui morcov, că nu pot să-l numesc altfel, dar seamănă cu țelina. Seamănă cu niște cârnăciori. Da, cârnăciori, i-a spus doamna. Muña. Munia, si. Para altura y para la cabeza, para el estómago, está bueno. Es Sí. Muña fresca. Munia fresca. Sí. Mentă. Gracias. Mentă andină, care e foarte bună pentru stomac, pentru răul de altitudine. Mai avem roșii, castraveți și brânza prăjită. Eu vreau brânza să o gust, că mie asta mi se pare cea mai interesantă apariție din farfurie. Foarte bună, extrem de gumoasă. Se cojește oare morcovul ăsta? Nu? E dulce, seamănă cu iuca puțin. Aduce. Un fel de cartof mai dulce. Un prânz corect și firesc și tradițional până la urmă, nu? Poftă bună! Menta andină a ajuns în cană și ăsta este de fapt desertul nostru, ceaiul de mentă. Cum miroase! Fenomenal, e prea fierbinte ca să-l beau. Dar neașteptată experiența dimineața, sincer, n-aș fi zis că o să se transforme într-o aventură atât de frumoasă. Memorabilă, aș spune. De precizat că în acest tur intră totul, adică plimbarea cu barca, micul dejun de mâine, prânzul de astăzi, cina din seara asta, cazarea, ghidul, tot ce am vizitat până acum. Foarte puțin din punctul meu de vedere, luând în calcul câte sunt incluse în acest tur. Fermecător. Ăsta e cuvântul zilei. La ora 3:30 trebuie să ne vedem cu toți în această piață. Interesant e că fiecare a venit însoțit de bunica, mama, familie adoptivă. Norocul nostru e că stăm fix în piață, adică noi am ieșit din cazare și am dat aici. Tot turismul pe această insulă este controlat de oamenii în vârstă. Ei sunt capul. Da, și o modalitate bună de a păstra tradițiile, până la urmă că ei sunt
păstrătorii de tradiții, dacă putem să-i numim astfel. Pe lângă magazinul gazdelor noastre mai e unul aici, e o cofetărie cu Wi-Fi și discoteca unde mergem noi diseară. Tot aici, în zonă. Și încă ceva, oamenii ăștia nu se îmbracă astfel pentru turiști, așa se îmbracă ei de zi cu zi, adică asta este ținuta lor. Merg pe uliță, pe stradă și croșetează cu fuiorul în mână și așa mai departe, adică e reală viața lor 100%. O bunică veritabilă, doamna a venit să ne conducă și n-a venit singură, ci și-a adus fuiorul, exact ce vă spuneam. Ei sunt urmașii pre-incașilor mai degrabă, nu sunt urmașii incașilor, fac parte din cultura Pocara. Puține locuri pe planetă au mai rămas astfel, neatinse încă de influențe din afară. Două lumi diferite stau împreună aici. O pregătește pentru a coase ceva. Mai are rost să spun că pe insula asta nu sunt mașini. E o liniște deplină. Acum mergem către două temple importante de pe această insulă, Pacea Tata și Pacea Mama. E un hike de vreo oră, foarte frumos, care să ne poarte prin sat și în felul ăsta o să ne facem o idee despre ce înseamnă această insulă. Să ne înțelegeți, noi am intrat aici în bar pentru a ne întâlni cu grupul și bunicile, respectiv mamele, au rămas acolo afară și ne veghează să plecăm în liniște și siguranță pe traseu. Sunt haioase rău de tot. Vom urca până la 4100 de metri și, bineînțeles, cine dorește poate lua calul. Cine nu vrea să meargă cu calul sau pe jos, poate lua motorul ăla. Seamănă cu Grecia, într-adevăr, pe cuvânt. Foarte frumoasă și partea asta de sat, vedeți, cultivă aici, de exemplu, cartofi, tot ce au nevoie în gospodărie. Nu o să filmăm mare lucru, pentru că din nou întâmpinăm mici probleme de respirație. Și am găsit menta, sau mânia, cum îi spun ei. Îți desfundă sinusurile și crește efectiv pe marginea drumului, dar arată diferit de menta noastră, clar. Miroase diferit și cam așa se vede lacul Titicaca de la aproape 4000 de metri. Superb! Se văd insulele din jur, neașteptat de frumos. Ce experiență! Vorba lui Ion, din nou, Marea Egee. Așa pare. Icaria cultivă cartofi la altitudinea asta, la 4000 de metri. Cum e oare să muncești pământul aici? Am ajuns la altarul unde vom lăsa frunzele de coca drept ofrande și ne vom pune o dorință. Fiecare frunză are o semnificație. Tata, mama și copilul. N-am spus nimic de alee, dar așa arată până la Pacea Mama, respectiv până la Pacea Tata. Amenajată, curat, totul exemplar. Și am ajuns la Pacea Mama. Am fost avertizați că vom avea parte de o priveliște spectaculoasă asupra împrejurimilor. Wow, cum se văd insulele din jur! Ce am făcut noi acum a fost de fapt un pelerinaj pe care oamenii de aici îl fac cel puțin o dată pe an. Acestea sunt ruine
pre-incașe, un templu ridicat în cinstea Pachamama, adică mamei natură. Wow! Câte culori, cât de frumoasă e lumina, cum se văd toate insulele. Probabil că se vede de aici și Bolivia, undeva în zare, incredibil. Pachamama și Pachatata nu erau simple temple pre-incașe, ci erau folosite ca observatoare astronomice. În acele vremuri, oamenii anzilor în general se orientau în funcție de constelații, în funcție de stele, pentru a ști exact când e bine să cultive pământul sau să-l recolteze. Și exact același lucru s-a întâmplat și aici. Vedeți că ambele sunt situate pe cele mai înalte puncte de pe această insulă, la peste 4100 de metri. Foarte frumos locul ăsta, cu o energie specială. Cred că a fost unul dintre cele mai frumoase apusuri văzute în ultima vreme, în ultimul an, nu știu, în viața noastră. E spectaculos totul, câtă culoare, ce albastru intens, ce roșu. Pachamama egal liniște, egal conectare cu pământul, cu mama natură, cu tot ce ne înconjoară și e momentul perfect să mulțumim pentru tot ce avem și tot ce suntem. Și am înghețat de frig, bate un vânt aici cumplit. Nu mai ajungem la Pachatata că se noptează și deja este 6 fără 10, iar noi la 6 și 10 trebuie să fim înapoi în pueblo, în sat. Sper că l-ați văzut din dronă și ne vorbește la fel despre pre-incaș. Foarte frumoasă imaginea neașteptată, dar vezi, insulele astea nu sunt insule plate așa cum suntem noi obișnuiți, ci sunt insule muntoase. Ce experiență frumoasă, Titicaca, mulțumim! Partea bună este că bunica ne așteaptă cu bucate fierbinți și cu un ceai să ne încălzim. Abia aștept să ajung. Am ajuns în sat, de pe drum mi-am cumpărat acest poncho pentru că am degerat și bine am făcut că m-am încălzit. Am dat 50 de soles, adică vreo 60 de lei, e din lână de alpaca, așa a spus doamna. Da, aici în piața centrală a satului e o doamnă care face frigărui, nu știm de ce, de Guinea sau de... Da, de pui. Arată bine. Și miroase bine, dar noi trebuie să mâncăm acasă la bunica. Da, bunica ne așteaptă cu mâncare, deși e tentant. Miroase foarte, foarte bine. Eu aș vrea să mănânc. Nu mă lasă Ion. Te las pentru că nu mai mâncăm acasă. Bunica bate toba, bunica bate tare. Aici e bine, sus ne-a bătut vântul cumplit. Miroase senzațional la legume trase pe grătar. Ce avem aici? O supă. De cartofi. Ce bine arată. Câtă culoare. Nu știu dacă ați observat asta, dar totul e despre culoare. Aici, cum e, Ion? Foarte bună și fierbinte. La fix. La fix, da. Gustoasă. Aveam degetele degerate adineauri. Dar din fericire aici jos e cald. Așa arată felul 2. O surpriză totală, că nu știm ce se află acolo. Orez cu un fel de omletă, tortilla, îi spun ei. Omletă cu legume. Tot ce vedem în farfurie și am văzut astăzi e cultivat în grădina lor, Probabil cu excepția orezului, da. Restul vine din producție proprie. Foarte gustoasă mâncarea, foarte, foarte gustoasă. Haideți că a început o furtună afară, noi trebuia să fim acum la petrecere, să fim schimbați cu haine tradiționale, dar
Deja este ora 8 și un sfert, la 8 a început sau trebuia să înceapă petrecerea. Acum așteptăm. Dacă tot plouă, măcar să ne schimbăm. Fiul bunicii ne-a adus acum hainele. Acum Andreea trebuie să aleagă. Uite. Nu prea se aude din cauza ploii. Andreea spune că se simte ca o mireasă. Ia-ți mireasă, ziua bună. Da, da, da. Observa niște asemănări foarte, foarte mari. V-am spus din start că acele costume seamănă cu cele din... Da, foarte drăguț. Din Maramureș. Muy hermosa. Ca să pară mai bufantă, o strâng bine. A fost foarte frumos în seara asta pentru că am avut posibilitatea de a observa dinamica familiei. A venit unul dintre băieți, are 2 băieți, bunica noastră și 4 fete. Fata ne-a gătit și da, e interesant. Adică Conviețuiesc într-un fel foarte, foarte, foarte frumos și armonios și liniștitor. Așa mi s-au părut că sunt foarte liniștiți. Nu sunt stresați. Deloc. Deloc. Și da, chiar ne-au făcut să ne simțim extrem de bine parte din familie. Eu nu mă văd, nu știu cum arăt. Arăți foarte bine. Sunt foarte frumoase culorile. Vii. Uite brâvăl. Curcubău. Oh, ce frumoasă ești. Ca o păpușă, da, să știm. Mai ai ceva? Ce avea doamna pe cap, bunica. Gracias. Vine așa, doar stă de... Da, ea stă așa, e îndoită puțin aici, vezi? Și stă. Nu o legi cu nimic. Nu, păi de aici. Gracias. Și acum este rândul lui Ion. Hai să vedem cum îl îmbracă. La bărbați e mai simplu, înțeleg că doar un poncho își vor pune. Oh, nice! Și trebuie să-și pună o căciulă țuguiată. Așa ta merge. Gata, așa ta merge, da. Ești pregătit de petrecere. Sunt de aici? Ești. Like. La prenda muy special. Mai trebuie ceva pentru Ion, un fular. Zici că ești preot. Mire, cum vrei tu să-i spui. Foarte interesantă, oricum, îmbrăcămintea lor. E plină de culoare. Para las personas importantes. Doar persoanele importante poartă fularul, Ion. Deci ești o persoană importantă. Mă fac primar aici. Rămân aici. Rămâi aici? Zenul insulei, zenul locului. Și mie, oamenii fac diferența aici, sunt speciali. Gata, bunica este pregătită. Muy hermosa. Sí, Muchas gracias. ya. Vamos a bailar. Sí, vamos a bailar abajo del salón. Oh, ca pe vremuri, în România mergem cu bunica la bal, aici în sat. Hai. În seara asta e un meci important aici, va juca Peru cu Venezuela, din câte am înțeles. Acum deocamdată joacă Brazilia cu Argentina și s-a reunit aproape toată familia. Yesa! Es lejos? No. Una cuadra. Deci aici, undeva aproape. Dar cât de frumos e sistemul ăsta, adică vine cu tine la fiesta. Sunt convinsă că ar avea alte treburi de făcut, poate e obosită, să doarmă dacă are o fermă de animale. Da. Hai. Am ajuns la petrecere, dar n-a început încă pentru că abia s-a oprit ploaia și până vine toată lumea din sat durează. Da, la Căminul Cultural, chiar. Buenas noches. Să înceapă petrecerea. Noi stăm pe partea asta, iar doamnele pe partea cealaltă și ne veghează așa cu atenție, exact ca la bal mă simt. Eu am prins toată experiența asta pentru că am 2 surori mai mari și mi-amintesc că mama mea mergea cu sora mea cea mai mare la bal. Bine, s-a pierdut între timp tradiția asta, dar stârnește amintiri frumoase. Bunica e foarte obosită, bine, și noi suntem extrem de obosiți. Mâine ne trezim la 4:30 dimineața. Astăzi ne-am trezit tot pe la 6. Chiar sunt foarte curioasă ce o să fie în seara asta. Adică eu nu știu nimic, n-am văzut niciun video cum arată genul ăsta de petreceri. Doar ne-am aruncat înainte și
pentru mine, ideea asta de a îmbrăca un costum tradițional a contat foarte mult atunci când am luat turul. Descoperim și mai mult cultura, tradițiile lor și așa mai departe. Foarte frumos. Îmi place. Mejor. Dansează precum o horă, cel puțin așa am simțit-o. A început horă, după care a început sârba, știi? Doamne, nu poți să respiri la 3800 de metri altitudine, cu un costum foarte strâns să dansezi. Mă bucur că toată lumea a fost pe ringul de dans, mai puțin Ion. Corect. Bunica face toată atmosfera de aici, la petrecere. Spărgători de petrecere, deși bunica a fost sufletul ei. Ea a dat startul la dans, a fost prima pe ring. Dar e târziu și am simțit că și ea este obosită și e un pic prea mult. Da, e frumos. Da, frumos, interesant, ce să zic. Mie îmi place foarte mult ideea asta de a mă fi îmbrăcat în costum tradițional. Pentru mine e suficient să ascult puțină muzică și... și am întâlnit un român, apropo, în acest grup mare în care suntem noi. Cătălin îl cheamă, îl salutăm pe această cale. Care erau șansele din 20 sau 30 de oameni cât suntem în acest tur să fie încă un român alături de noi. Da, hai să mergem, că ne așteaptă bunica. Ce frumos se vede cerul, wow! A fost furtună puternică și cu toate astea e senin. Suntem mai aproape de cer aici. Foarte simpatică a fost, o bomboană de femeie, ce să zic. Deci mă uitam așa, dintre toate gazdele a noastră e cea mai simpatică, cea mai drăguță, cea mai activă. Toate complimentele pentru ea. Promit să revenim și poate stăm mai mult. Muchas gracias! Codul Chiperii vă poate aduce o ofertă exclusivă de Black Friday și până la 6 luni gratuite de abonament. Lăsăm linkul în descriere.